Ritmul inimii se acordează la cadența roților de tren, gândul ia forma domoală a colinelor și însăși ploaia de noiembrie pare caldă și primitoare aici, la porțile Bucovinei, în țara Zimbrului și a Bourului, în țara de sus. Drumul spre Putna e o cale spre poveste, istorie, destin, o cale în care aveam să deslușesc o taină la fel de firească, precum e aceea a locurilor sfinte, taina nunții. Căci pe urma unei nunți am pornit în această călătorie pe plaiurile lui Ștefan și ale Sihastrului. S-a întâmplat să plouă, îndărătnic și insistent, cu obstinație chiar, dar fără ranchiună sau ciudă. Îmi spuneam, nu este oare ploaia un semn de belșug la nuntă? Așa că am luat ploaia ca pe un prim semn de grijă pentru destinul viitor al craiului și crăiesei sale. După câteva ocolișuri pe ulițe lăturalnice, am dibuit casa miresei, casă tivită cu zorzoane și fireturi, casa cu 3 fete de măritat. Și Maria, cea mai mare dintre ele, se gătește de nuntă. Fața-i roșie ca mărul, de noroc zumez ochii, dar emoția și-o ascunde între volanele rochiei albe, frământând între degete câte un ciucură bleu sau celularul la fel de bleu. Privirile mele îi scodesc, alunecă discret și ușor prin odaie și surprind într-un bric-a-brac de bazar ceea ce a rămas neatins de civilizația postmodernismului. Colo un ștergar, dincolo cusăturile, aici icoana și mai ales zestrea, pe care fata mi-o arată cu mândrie. Druștele, îmbrăcate modern, în costume de gata, îmi pun floarea la rever, semn că sunt un oaspete de vază. Rând pe rând, reperez și cunosc personajele din primul act al piesei, socrii mici, părinții fetei, druștele, surorile mai mici și o verișoară, cele 4 perechi de nași, căci așa e datina locului. E un dute vino efervescent, surd tensionat, se fac ultimele pregătiri, se aranjează decorurile, se trec în revistă invitații. Aceasta din urmă operație o face vătăjelul, un bărbat impozant la vreo 50 de ani, care intră pe ușă ținând la mare cinste bradul. Verifică dacă vorniceii, tocmiți din timp, și-au făcut bine datoria cu câteva zile în urmă, mergând din casă în casă și anunțând prietenii, vecinii, rudele de sărbătoarea ce va avea loc și la care sunt poftiți. Dintr-o dată, scena se umple și la propriu și la figurat de o prezență insolită și care, la început, nu mi-a prea atras atenția. Este vorba de bunica miresei, ce vine de-a dreptul din datina și istorie, aducând cu fala celor 66 de ani misterul și mirajul unor vremuri străvechi. O trag de limbă și în grai bucovinean, cu gherzi de nectar și miere, grăiește despre datinile și obiceiurile de nuntă, de odinioară din Vicovul de jos, de unde își trage obârșia. Cămașa ce-o poartă e printre ultimele relicve ale acelor vremuri. O ispitesc întrebând-o de nunțile în național și îmi mărturisește că în familie fata ei, Elena Cârdei, mama miresei de azi, a avut parte acum 22 de ani de o nuntă ca în povești, cu faitoane, cu zestre la poartă, cu druște, cai înzorzonați și nuntași în port autentic bucovinean. La vederea mărturiilor acelui episod din existența ei, adevărate fotografii de epocă, intru de-a dreptul în destinul a 3 generații. Tot ea îmi mărturisește că nunți ca aceea a fiicei ei rar mai vezi. Dar ce zarvă se aude? Au venit muzicanții care omoară pe sub ferești un acordeon, o trompetă și un saxofon, cântând de mama focului, în timp ce druștile împodobesc piepturile invitaților. La un semnal anume dat de vornicel, tot alaiul se pregătește de ducă. Obiectivul e casa mirelui. Mă alătur grupului de nași, druște și invitați, pornind sub ploaia țârâind șăgalnic. Mă întâmpină o casă austeră, de bârne, fără excese și ifose, curată și cinstită, neverosimil de săracă. Flăcăii, prietenii mirelui, ne așteaptă nerăbdători în poartă. Ne conduc în odaia mare de o simplitate stranie în care va avea loc ceremonia iertăciunii, episod de un mare dramatism. O altă bunică, subțiratică și fragilă, de data asta bunica mirelui, așterne jos un prosop plușat, nu ștergar din păcate, pe care îngenunchează feciorul ce, vizibil emoționat, își face semnul Sfintei Cruci, cerând binecuvântarea părinților și a nașilor. Dramatismul momentului, căci bunica plânge în hohote și a pierdut bărbatul acum 10 luni, este salvat de o matahală, o zdrăhoancă, de muiere, de sculță, cu pestelca dinainte, cu basmac pe cap, ce năvălește în încăpere și cu glas întretăiat debitează, abia trăgându-și sufletul, câteva orații, unele chiar licențioase spre deliciul întregii asistențe.
În goana BDV-ilor pe 4 roți ne întoarcem la casa miresei, alaiul fiind întregit de mire, căruia i s-au adăugat rudele. Scena se lărgește, cu alte cuvinte, de prezența altor personaje, socrii mari, neamurile mirelui, vecini și prieteni. Casa miresei pare acum neîncăpătoare, muzicanții își dau duhul, suflând în instrumente, cadrul e pregătit pentru un nou act, secvența iertăciunii. Aceeași îngenunchiere, aceleași cuvinte de iertare și de rămas bun. Solemnitatea gravă a actului este urmată de explozia jocului bradului, dansat cu frenezie de socrul mic. Afară însă se consumă un alt episod din ritualul nunții, vulpea. La luatul miresei, mirele, împăratul, fala ceremonialului nupțial, trebuie să plătească surorilor, rudelor acesteia. Are loc o adevărată negociere între cele două tabere și am norocul să văd live acest obicei care în alte zone folclorice se numește vadră, ierbărit, iernat sau curcanul. În chiote, joc și voie bună, însoțiți de lăutari, ne îndreptăm spre primărie. Și plouă, cu o insistență dusă la perfecțiune. Impozant, pătruns de importanța misiunii sale, primarul dă citire, după tipic, celor câteva articole mai importante din codul familiei. Alte emoții, alte momente solemne. Se semnează actele de către proaspeții însurăței și de martori. Se înmânează certificatul prin care cei doi sunt declarați căsătoriți. Urmează momentul felicitărilor și liniștea sfărmată dintr-o dată de aceiași 3 instrumentiști care nu au părăsit nicio clipă alaiul. Fotografii, strângeri de mână, pupături, urări de bine, spor și casă de piatră. Călare din nou pe BDV cu faruri și nume neaușe, ne îndreptăm către biserica satului. În noaptea căzută parcă dintr-o dată și sub ploaia ce ne acompaniază cu fidelitate, biserica se deslușește surprinzător de clară. Pata galbenă de lumina în mijlocul satului. Luminile se amestecă firesc cu desenul umbrei, sfinții zâmbesc cald din locul lor de pe pereți, iar altarul are irizări de platină. Alaiul se oprește cu minte pe aleea de la intrare. Se așterne o tăcere ciudată. Un episod simbolic urmează ce n-are nevoie de comentarii. Înainte de a intra în sfântul lăcaș, mirele va merge în cimitirul din imediata apropiere și va lua binecuvântarea pe care o va da bunicul său de dincolo de mormânt. Copleșiți de sacralitatea momentului ce va urma, mirii sunt conduși la altar, li se arătură nașii, lumânările pâlpâie, în jur plutește un suav miros de tămâie, corul murmură, preotul oficiază și taina pogoară peste întreaga adunare. Aripa Domnului ne atinge pe toți și harul se prelinge peste noi ca o miere divină. Taina anunții sau starea de Eden. Cum altfel să vă spun că am simțit acea clipă care este unică, irepetabilă, când totul pare să intre în armonie deplină cu sine. Afară ne așteaptă, ca o prietenă statornică, ploaia de noiembrie, care însoțea ultima nuntă dinaintea postului de Crăciun. Ce aș putea să mai spun? Că s-a dansat sub ploaie, în noapte, hora miresei, că însăși strada părea luminată de încă un rost bine rostuit. În acordurile muzicii care umplea locul, vătăjelul face, în numele mirilor, părinților, nașilor, invitația la masa mare. Sărut mâna mamă, sărut mâna tată, lumea e în curte, poarta descuiată, astăzi plec în lume, lăutarii cântă, eu de atâtea lacrimi abia intru în nuntă. Plec și eu, dar în partea opusă căminului cultural, spre un alt spațiu divin, să ascult țârâitul ploii și murmurul vecerniei și îmi spun ca poetul. Dintre câte toate, lumea o apasă, e frumos mireasă, dar e greu mireasă. Mă întorc acum acasă și drumul îmi pare ca o izgonire din rai.